Salut, Cătălin, un prieten foarte bun de-a meu. Am onoarea, e la noi la spălătorie. Asta că onoarea ai avut-o acum 10.000 de ani. Cred că ne-am cunoscut prima oară la Wonderland, nu? Și de atunci, de când mi-ai spus, am spălătorie de 6 ani, că de 6 ani era această spălătorie minunată în inima orașului, dacă stau să mă gândesc, DVL Detailing. Eu vin să-mi spăl mașina. Asta nu e niciun fel de reclamă, e o chestie așa între noi, pentru că suntem prieteni și am zis, băi, de când am venit la tine și de câte ori vin la tine să-mi spăl mașina, nu ți-am făcut și eu așa două vorbe pentru tine, pentru Instagram-ul și rețelele tale de socializare. Așa e, Alin e un om extraordinar, are acest loc extraordinar unde reușește ca mașinile noastre, ca și noi, de altfel, avem nevoie de reîmprospătare, să fim curați, mașinile să fie curate. Ei bine, aici toate serviciile posibile și imposibile legate de mașini se pot realiza. Începând de la... Spune tu, că eu am făcut și cealaltă. Interior, exterior, detailing, tapiserie, orice posibil. Uite, ai zis cu un magic data viitoare când vine să te uiți, să te uiți la tapiserie puțin, că am una albă cu tapiserie, una cu tapiserie albă. Am văzut una care tocmai a ieșit și avea tapiseria ceva wow. Ce să zic? Cu Alin mă văd la tot timpul, că eu sunt la Wonderland, la alt prieten de-al nostru, Darius. Toată bună ziua, suntem acolo împreună. Da, Darius, cel mai bun prieten al nostru. Darius este motorul și sufletul nostru, este cu noi și cu Dumnezeu tot timpul alături și poate 90% din venirile mele aici la Cluj sunt datorate lui Darius, acțiunilor pe care el le face la Wonderland, locul acela minunat, cu acel view minunat, unde am făcut cele mai frumoase prezentări, ce să zic. Tocmai ce s-a încheiat Wonderland Family Fest. Eu vin că la mine acasă, acolo, mă întorc peste o lună, stau aproape o lună atunci, pentru că avem și prezentare, avem și târgul de nunți, avem și târgul de turism. Mai vin la tine, mai spăl o mașină. Îți mulțumesc, Cătălin. N-ai de ce să mulțumești. Eu vreau să spun atâta. Această spălătorie DVL Detailing se află în inima Clujului, pe o stradă curată, liberă, mișto. Aveți loc de parcare și înăuntru și afară, deci nu e pe coclauri cum sunt de fapt spălătorile prin alte părți, de nu e pe coclauri, e la stradă și, repet, care e programul? Programul e de dimineață de la 8 până la ora 6 după masa. Perfect, deci programul liber de la 8 la 6. E pentru prima oară când îi fac reclamă lui Alin, dar îi fac din toată inima mea. Mulțumesc, Cătălin. El, pentru nu v-a spus un lucru, este mare colecționar de tot felul de arme și de chestii din asta. Bine, atenție, nu sunt, sunt albe de colecție. Doar de colecție. De colecție și ia uite, a zis, bă, pentru că tu ești cu fashion-ul, îți dau ceva cu pietre semi-prețioase și prețioase. Îi mulțumesc mult. Focalizează un cadou de suflet. Și pentru că suntem amândoi credincioși și Darius și tot, mi-a adus și acest rozariu. Îți mulțumesc mult, Alin, vă mulțumesc și îți mulțumesc pentru prietenia. Mulțumesc și eu, Cătă. Mersi frumos.